Acum lanterna frontală H16. Chiar o să o fixez pe cap, că mi-e mai ușor și mi-am înghețat și mâinile. Ok, deci pe modul maxim 27 de metri până la gard. Mediu. Ia uitați, încă foarte eficient. Ăsta mic e prea mic, părerea mea, doar pentru... Vedeți, el luminează foarte bine. Se vede foarte bine, dar aproape. Adică la un lucru pe o masă, ceva foarte aproape, la o pescuit, așa. Pentru distanță, ăsta este destul de la 20, deci până la gardul la 27 de metri, 25-27 de metri, cam așa. Este, se face lumină, vedeți? E mai mult decât suficient. Dar, uite unde e burlanul ăla, e prea multă lumină. Deci mă deranjează, mă orbește. Uitați-vă și la zăpadă. Da? Uitați dacă luminez aici. Deci pur și simplu se reflectă lumina. Așa mai încolo, mai spre gard e ok. Pentru aici apropiere în 10 metri, modul ăsta mediu este excelent. Ia uitați ce frumos se vede zăpadă. Ce clar, ce rază mare, nu vă dați seama, o să mergem în spate să vă arăt exact forma. Foarte frumos. Chiar îmi place lanterna asta. O să ne mutăm și pe o suprafață puțin mai deschisă. H16 pe modul maxim. Puțin cam multă lumină, dar observați punctul la central cât e de mare și apoi în lateral. Deci practic aproape, deci eu sunt cam la 10 metri de gard. Deci practic luminez tot, toată clădirea asta, tot ce naiba e hala asta, din stânga în dreapta. Da? Deci foarte mare area, foarte interesantă. Îmi pare rău că e zăpada asta, dar o să revin, o să merg undeva în natură când s-o topi zăpada asta, să fac un... observați că am și un punct concentrat în mijloc, foarte interesant. Mediu. Deci mai mult decât suficient. Ia uitați cum se vede, ce frumos se vede. De aici aproape mi se întoarce multă lumină, mă orbește. Și modul mic. Da, dar încă o dată e foarte multă lumină, deci văd fără probleme, deci nu e pe... Uite, stai să opresc lanterna, cu e oprită, vedeți? Deci e foarte multă lumină. O să încerc eu să fac, vreau neapărat să vă arăt forma luminii, o să dau asta la maxim, așa, și o să încerc să păcălesc puțin camera, dar nu se vede bine. Ah, ba da, uite acum. Ia. Ia s-o scoate de pe cap, s-o țin mai sus, da? Observați, uite acum se vede bine. Da? Observați, în centru este optica tir, practic. Opa, da? Iar pe margini ce vedeți este lumina emisă de optica tir cu difuzorul. Da? Deci practic avem o arie de iluminare, două arii foarte mari combinate. Eu o țin foarte sus, de asta nu se văd, dar de fapt ea e în mijloc. Sunt două cercuri, de fapt. Foarte interesant. Dar vă promit că o să fac un review când se topește zăpada asta și că am undeva unde e întuneric Besna. Cam atât acum. Nu cred că pot să scot mai mult în condițiile
actuale. Deci lanterna este rezistentă la apă. Nu trebuie să o imersați, însă ea fără probleme rezistă în condiții de umezeală sau dacă vă pică în apă o puteți ridica, nu are nicio problemă. Am lăsat-o și sub zăpadă mult timp. Să ne ducem să o și luăm.